Salutare! Sunt Cristian, reprezint Life Finalizers în România și în acest material vreau să-ți povestesc cum mi-am reinventat sănătatea și forma mea fizică. În urmă cu câțiva ani de zile am descoperit o metodă mult mai eficientă de susținere a sănătății, metodă prea puțin promovată, în ciuda faptului că este cea mai accesibilă, benefică și sustenabilă alternativă la consumul de apă îmbuteliată. Este vorba despre apa alcalină ionizată, apă de care și tu poți beneficia în confortul casei tale mult mai ușor decât îți imaginezi. Apropii de vârsta de 60 de ani și resimt deja din timp beneficiile consumului de apă alcalină ionizată. Îmi doresc să fi avut acces la aceste informații mai devreme și acesta este motivul pentru care îmi împărtășesc experiența mea și vreau să inspir cât mai mulți oameni să adopte un stil de viață sănătos. Pentru mine, ca și pentru mulți dintre voi, alegerea de a adopta ceva nou în rutina zilnică nu a fost deloc o decizie luată la repezeală. Mi-a luat mai bine de un an și jumătate să mă documentez până mi-am cumpărat propriul ionizator și cea mai importantă concluzie la care am ajuns este că apa alcalină ionizată nu se limitează la a fi doar o simplă băutură. Există numeroase studii care validează beneficiile apei alcaline ionizate și ne ajută să depășim modul superficial în care suntem obișnuiți de cele mai multe ori să privim apa și hidratarea. Ce ai spune dacă ai avea la îndemână cea mai accesibilă sursă de antioxidanți ce ajută, sau chiar am putea spune, pune bețe în roate procesului de îmbătrânire prin consumul de apă alcalină ionizată, breakpoint-ul sau momentul în care începe declinul funcțional al organismului intră pe un parcurs mai lent, fără a fi nevoie să înghițim tot felul de medicamente și suplimente care ne sunt recomandate doar pentru capacitatea lor antioxidantă. Ei bine, apa alcalină ionizată face acest lucru mult mai eficient, neutralizând radicalii liberi din organism prin fiecare pahar de apă băut. Motivația mea de a împărtăși aceste informații provine din dorința de a îmbunătăți calitatea vieții românilor, iar spiritul meu antreprenorial m-a determinat să acționez și astăzi sunt mândru să reprezint Life Finalizers în România. De ce Life? Deoarece este liderul tehnologic în industria ionizatoarelor de apă. Un detaliu esențial care să justifice poziția noastră de lider: suntem unicul producător de ionizatoare ce oferă garanție pe viață. Ce înseamnă asta? După ce îți amortizezi investiția, ionizatorul nu rămâne un simplu dispozitiv, ci devine o nouă achiziție care îți oferă beneficii pentru toată viața. Te invit să-ți imaginezi că producătorul tău favorit de telefoane, Apple sau Samsung, ți-ar oferi garanție pe viață pentru cel mai nou și performant gadget al lor. Imaginează-ți că folosești telefonul la nesfârșit și te bucuri de performanța de top și liniștea dată de garanția pe viață. Ei bine, noi îți oferim exact același lucru. Garanție pe viață pentru cel mai nou și performant ionizator. Vrem să împărtășim cu tine nu doar produsele noastre, ci și misiunea noastră. La Life Finalizers România avem o viziune îndrăzneață. Ne dorim să contribuim la îmbunătățirea calității vieții 1 milion de români și să creăm un impact de milioane pe termen lung în sănătatea planetei. Așadar, te invităm să te alături misiunii noastre, iar în încheiere îți mulțumim pentru fiecare pas pe care îl faci alături de noi în călătoria ta către un stil de viață mai sănătos.